Bună ziua, oameni buni, și astăzi vă arăt Split. Acest joc mi-a fost recomandat de Extreme Dark. Dacă doriți să mai fac jocuri, o să îmi comentați acolo și fac tot ce vreți. Nu vă gândiți la prostine, simțiți-lor. Încep. Să vedem cum o să-mi iau bătaie. Așa încep la orice jocul lupte. Bag grenadele. Și îmi iau o grenadă în față. Da, era clar. Și mor de prima secundă. Acest filmuleț nu o să fie prea lung pentru că nu mă lasă memoria, dar o să fac mai multe. O să pun mai multe videoclipuri. Și cam atât a fost pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați, să dați like și v-am pupat!